Salutare YouTube, astăzi vreau să vă arăt și vouă setup-ul meu preferat cu care obișnuiesc să fac foarte mulți bani când vine vorba de day trading. Atenție, deci aceasta este o strategie de day trading, se poate folosi și în swing trading, însă eu personal o folosesc mai mult în day trading, da? Și haideți să sărim peste intro și peste toate cele și să vă arăt direct o vizualizare a setup-ului pe care eu îl numesc reversal, da? Adică o schimbare a direcției de preț, da? Și acest lucru se poate vizualiza atunci când avem o zi cu un trend foarte puternic. Și această zi a fost 13 februarie, când totul a fost în jos. Da? Prețul a avut o scădere pe toată perioada zilei. Dacă puteți observa, a început de la 7:30, când au fost niște date economice, și când s-a deschis piața la 8:30, a continuat în range, da? Haideți să și notăm un pic. Deci observați range-ul ăsta de aici până aici a stat în range, bine mersi, și după a continuat să scadă până la 14:30, chiar în ultima oră de trading, da? Power hour, așa se numește ultima oră. Și a stat sub VWAP, da? Deci totul a fost foarte bearish. Ei, și de ce iubesc eu setup-ul ăsta, mai ales în bull market, da? Când piețele bubuie, de multe ori ne așteptăm la un reversal, da? În zile de genul ăsta, pentru că piețele sunt puternice. Și cum putem să identificăm acest setup? Ei bine, am zis, prima condiție ar trebui să fie o zi bearish, dar să fie, dacă puteți observa în dreapta, fiecare candle reprezintă o zi, să fie un bull market, da? Uitați cum au bubuit în ultimele zile. Aceasta este, apropo, ES, da? Futures, S&P 500 E-mini, și uitați ce trend, da, ascendent. Ei, și pe 13 am spus ok, am identificat și am tot așteptat acest reversal să vină. Și cum putem să-l identificăm? O să vă arăt și vouă, foarte simplu, păi printr-o linie de trend. Cel mai simplu, uitați-vă, haideți să tragem linia magică. Da, uitați-vă aici, setăm și, foarte important, cum identificăm un reversal. De multe ori va forma o bază, da, de o consolidare se numește, da? Și să spunem că primul reversal pe care noi îl identificăm, pentru că de obicei reversalurile se întâmplă după o scădere bruscă de preț, da, o scădere majoră, și am putea spune că am începe să identificăm aceste reversuri de aici. Și aici foarte multă atenție, pentru că aici se pierd mulți bani și mulți traderi începători pierd bani. Confundă reversurile cu pullback-urile, da? Micuțe, da? Și după a observat aici un mic pullback și după prețul continuă să scadă. Ei, de ce se întâmplă acest lucru? Ei bine, observați, volumul rămâne același, nu se întâmplă schimbări masive de volum, de asta este foarte important să ne uităm și la volum, și nu a existat niciun candle, da, care mie să-mi spună că este o schimbare majoră de preț. Și, normal, prețul a continuat să scadă. Apoi, a doua oară când am putea să încercăm un reversal ar fi aici, da? Ei, și aici, atenție, din nou, este o mare capcană, un mare trap făcut chiar de cei bullish, este că prețul de multe ori continuă să mai scadă încă o dată, ca după să aibă o explozie de creștere. De ce? Pentru că marea majoritate intră aici după ce văd că prețul începe să se consolideze și zic gata, asta se întâmplă acum reversalul, da? Ei, și ce se întâmplă? Fix aici prețul ajunge ca să scoată toți acești bullish și să mai capteze niște profituri, da? Și prețul urmează direcția sau schimbă direcția, da? Ei, și un bun indicator ar fi normal aici, când prețul se consolidează, sparge cea de trend, da, linia de trend, și se duce mai în sus. Asta ar fi un setup pentru amatori, pentru cei de la început, foarte simplu de identificat, foarte simplu, și ați fi prins să spunem că ar fi fost undeva aici, dar nici cel mai jos, dar nici cel mai sus,
și ați fi prins foarte lejer 25 de puncte. Da? În cazul IES, fiecare punct este $50. Da? Pentru 25 de puncte ați fi prins $1250. Dar, bineînțeles, dacă aveți un capital mai mic sau nu vă doriți să riscați atât de mult, cel mai bine este să tranzacționați MIS, da? Micro, ceea ce și eu tranzacționez pentru că este mult mai ușor de scalat, poziția. Da. Și cu MES este $5 pe fiecare punct, adică ați fi prins $125, da? Care vin în lei românești 578 de lei, da? 580 de lei, ceea ce nu e rău, nu e deloc rău pentru un singur contract și pentru o singură zi de muncă, practic, în cât? În 22 de minute, da? O jumătate de oră, super ușor. Da, însă spuneam că asta ar fi un setup pentru începători foarte ușor de identificat, însă dacă ești mai experimentat, ai fi intrat aici sau chiar aici. Aici aș spune că este foarte dificil de identificat, trebuie să intri cu poziții cu risc foarte mic, da? Și de multiple ori. Ai fi spus că aici și ai fi pus din nou stop loss-ul aici și ai fi putut să se întâmple din nou același lucru care se întâmplă aici, însă cel mai safe ar fi aici de intrat. Când vezi această creștere masivă și în volum se vede, creșterea a ieșit și din acest range micuț, deci aici ar fi fost cel mai safe de intrat. Ai și riscul aici foarte bun când se consolidează, deci l-ai fi pus mult mai jos. Aici ar fi fost intrarea perfectă, iar aici ar fi fost pentru experți. Și de ce îmi place cel mai mult în bullish market e pentru că încrederea că acest setup va funcționa este foarte mare. În bear market aceste reversal-uri nu se întâmplă foarte des și desigur în bearish market putem să fim de celălalt capăt al trade-ului, adică prețul să crească și la un moment dat să intre într-un mini reversion, da, la un punct cheie și să se întoarcă. Și cum am putea să folosim, să identificăm, cum am spus, cu trenduri, cu zone cheie ale prețului, unde putem să anticipăm că prețul se va schimba și vreau să vă arăt acum un exemplu real, da, de execuții, pentru că în realitate nu e atât de ușor cum e prezentat peste tot pe YouTube, da? În realitate e un pic mai greu, pentru că n-ai de unde să știi sau să ghicești că asta se va întâmpla. Și vreau să vă arăt execuțiile mele efectiv pe un cont real de ieri. Da, îmi cer scuze, nu m-am conectat și mi-ați văzut chiar și brokerul. Mă conectez și revin în 20 de secunde. Ok, am revenit și puteți vedea Interactive Brokers Live, deci este un cont live, da, cu bani reali. Și aici sunt execuțiile mele pe micro E-mini Nasdaq. De ce îmi place acesta? E-mini micro NQ, pentru că mișcările sunt mult mai violente, există volatilitate, se scalează foarte ușor pe micro, fiecare punct valorează $2, deci riscul nu este unul foarte mare dacă știi ceea ce faci și scalabilitatea este foarte ușoară. Ok, în fine, să continuăm. Cum spuneam, haideți să punem o linie de trend ca să verificăm. Bineînțeles, noi nu știam că asta se va întâmpla, dar doar anticipam reversalul ăsta. Uitați ce... Și, apropo, mișcările astea au fost executate pe 16 februarie, vedeți, adică vineri, adică chiar ieri. Da, noi nu știm, însă anticipam chestia asta și vroiam, normal, să-l prind cât mai devreme. Aici, o greșeală, nu recomand să faceți așa ceva, pentru că veți experimenta ceea ce experimentez eu, însă, ce am experimentat eu, însă vreau să știți că stop loss-ul era unul foarte, foarte tight, da? Foarte, foarte mic.
Da, deci aici am cumpărat pentru reversal câteva contracte și aici am avut un stop loss, mi-a luat stop loss, bineînțeles, trebuia să pun stop loss-ul la poziția mea pentru un break-even, însă oricum m-ar fi oprit aici stop loss-ul, deci nu contează, a fost un foarte mic profit aici și pentru că am zis că s-ar putea să se ducă mai jos, pentru că n-a reușit să spargă, după cum puteți vedea, nu a reușit să spargă acest range, da? Deci asta era mentalitatea mea de atunci, în momentul în care nu știi ce o să urmeze, eram foarte atent să văd dacă reușește să spargă aceste nivele, da? Haideți să vă arăt. Și bineînțeles, am văzut că nu a reușit, am ieșit din poziție rapid, după am observat că a avut 3 candle de verde și am spus ok, continuă să meargă în sus, da? Să fie reversalul, se întâmplă, nu s-a întâmplat, uitați-vă linia de trend și din nou m-a oprit. Am ieșit din poziție rapid, aici a fost greșeala, aici nu am avut răbdare, am încercat din nou, am ieșit pentru un mic loss. Am încercat din nou, am ieșit, din nou m-a oprit. Am încercat din nou reversalul, aici, din nou, vedeți, m-a oprit. Crezând că o să spargă de data asta, încercând din nou linia de trend, nu a reușit să spargă, iar m-a oprit. Deci nu stăteam la negocieri, nu așteptam să văd, ok, poate se întâmplă, poate pentru că știam că în orice moment, datorită mișcărilor violente de pe NQ, da, mișcărilor bruște, nu voiam să risc să se ducă mai jos de atât. Adică nu eram hopeful, da? Nu aveam speranță că se va întâmpla doar pentru că eu intru acum în reversal. Ce vrea piața să facă, va face piața, da? Ies din nou, deja încercasem, deci de câte ori am încercat, da? Am încercat odată, mic profit, am ieșit de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, da? Și uitați ce se întâmplă a 5-a oară. Din nou, văd că reacționează foarte bine, da? Și de multe ori, să știți, contează și velocitatea cu care această mișcare se mișcă. Da? De multe ori, din cauza orelor nenumărate de trading și a experienței, poți anticipa, după felul în care se mișcă, poți anticipa mișcarea. Desigur, e bine să aruncăm un ochi și la volum și vedem, volumul este în creștere. Da? Și acum simt literalmente și văd conform liniei de trend și conform experienței mele și conform setup-ului pe care îl doresc, simt că risk to reward ratio este mult prea bun să nu intru efectiv. Și aici au fost mici, mult prea mici, pierderea a fost mult prea mică, da? Mici tăieturi, ca să spunem așa, ca să prindem mișcarea cea mare și uitați ce se întâmplă. Bum, iese din acest range, fix asta îmi doream și acum încep să capăt încredere, da? Am intrat aici cu poziție majoră, încep să capăt încredere în trade și aștept și aici observ, nu-mi place deloc pentru că intră din nou în acest range. Probabil linia era așa, da? Linia pe care o urmăream și intră din nou în range și uitați-vă, mă oprește. O parte, deci nu vând toată poziția, o parte din poziție este vândută aici, fix la ultima, asta este ghinion, uneori se întâmplă, da? Fix cum spune președintele României, ghinion. Și aștept și observ din nou că prețul continuă, foarte frumos, încep să prind din nou încredere, văd acest hammer, cred că se numește, eu nu urmăresc aceste, cum se numesc, candle indicatori, pentru că nu prea cred în ele, dar în fine, le știu și mă mai uit după ele. Și văd acest hammer, văd că prețul, eu sunt mai mult, ca să înțelegeți, mă identific ca fiind un price action, dar nu technical analysis, mai mult ce face prețul, asta dictează și pozițiile mele și felul în care manageriez trade-ul și tot, în funcție de preț, da? Și observ că merge foarte bine și intru
adaug la poziția în care eram, cred că doar 2 contracte, dacă nu mă înșel, da, două contracte, adaug la poziție și uitați ce se întâmplă, iese din nou la următorul range, reușește să spargă din nou, îmi place foarte mult, aici observ din nou weakness, vând un pic din poziția mea ca să-mi securizez profitul și din nou foarte frumos ajunge la view-up. Aici îmi este foarte frică pentru că știu că de multe ori se întâmplă din nou un reversal și prețul continuă să scadă, da, să-și urmeze trendul și sunt foarte atent la ce se întâmplă în view-up. Aștept, crește, am speranțe că va crește, aștept, nu-mi place cum se mișcă aici, observ că nu mai are putere după 5 minute, 6-7 minute, nu mai are putere și decid să-mi vând toată poziția aici pentru o creștere de 109 puncte pe NQ. Deci imaginați-vă 110 puncte pe MNQ, imaginați-vă având în vedere că, haideți să luăm calculatorul un pic. Deci pe MNQ, ca să înțelegeți potențialul, pe MNQ, fiecare punct valorează doar $2, da? 110 ori 2, cu un singur contract ați fi făcut $220. Cu un singur contract. $220 vine 10 milioane în lei. Da? 1000 de RON în lei. Doar cu un singur contract. Acum imaginați-vă 2 contracte. 2000 de lei. 3 contracte, 3000 de lei, 4000 de lei cu o singură mișcare în MNQ. Deci nu este ok, nu trebuie să tranzacționați NQ, să vă expuneți la un risc atât de mare. Cu un singur contract în 44 de minute ați fi făcut 10 milioane, 20 de milioane, 30 de milioane în funcție de cum ați fi scalat voi. Și asta vreau să vă arăt puterea MNQ-ului și uitați-vă ce se întâmplă după ce decid să vând. Prețul stă într-un range nebun. Nu ar fi avut rost să stau în fața ecranului atâta timp și să nu se întâmple absolut nimic. Uitați-vă ce decizie bună. Pentru că, normal, gridul, da, este să vrem mai mult. Haide că o să meargă, o să se ducă și mai sus. Însă trebuie să țineți cont atunci când este un reversal că trendul a fost unul de downtrend, da? Cât să mai urce, că oricum pieței nu-i plăcea în ziua respectivă, dar ieri nu-i plăcea să mai... Și uitați-vă ce s-a întâmplat, după din nou a încercat să spargă după ce s-a dus în jos, însă dacă aș fi așteptat, uitați-vă cât de jos ar fi căzut, dar aproape unde am adăugat din nou și aș fi fost în pierdere, poate aș fi vândut cel mai probabil, nu avea rost și după din nou și-a continuat drumul în jos până când s-a închis piața. Și asta vreau să vă arăt, o execuție perfectă și potențialul MNQ-ului și strategia care se numește reversal. Da? Vreau să vă mai spun un pic, să vorbim despre risk management. Da? Niciodată nu vă riscați mai mult de 1% din capitalul vostru total. Da? Adică dacă vă risca $100 pentru o asemenea mișcare, niciodată nu riscați mai mult de 1%. $100 ar însemna că trebuie să aveți un capital de minim $10.000. Da? $10.000 pe care voi puteți să-i pierdeți. Așa trebuie să vă gândiți. Niciodată nu pierdeți mai mult decât puteți. Da? Dacă o să aveți mai mult de, 3-5 ani de experiență, atunci o să știți când veți putea risca mai mult de 1% și atunci nu o să riști mai mult de 2%, 3%. Ce vedeți aici pe social media, pe comunitățile de cripto, sunt povești și gambling, da? Oameni care efectiv tratează această meserie ca pe păcănele.
Și eu ce încerc să vă arăt aici este că se poate câștiga bani în mod sistematic, da, având un edge, da, gândind în probabilități și gândind matematic, sistematic. Haideți să mai luăm un singur exemplu, de data asta de partea cealaltă a trade-ului reversal short. Și suntem din nou pe ES, da? Și fiecare candle reprezintă un minut. Și vreau să vă arăt cât de dificil este de fapt acest setup și cât de riscant este atunci când vrem să luăm de cealaltă parte a trendului și anume short într-un bullish market, da? Ei, totul a fost super trendy, da, în ziua respectivă, 12 februarie, a deschis într-un range și reușește să spargă acest range destul de rapid, bine, într-o oră și se duce și noi acum ar trebui să începem după o mișcare atât de masivă să ne gândim, poate se va întâmpla un reversal, da? Și să spunem că este ora 10:30, identificăm că prețul intră într-un range, da? Și reușește să spargă acest range de data asta în jos, da? Și ne gândim, poate este un reversal, dar haideți să punem și o bară de trend care ar veni așa. Și uitați că nu se întâmplă asta, da? De ce? Pentru că prețul trebuie să facă, după o asemenea mișcare, mai ales într-un bullish market, trebuie să facă o expansiune un range, să intre într-un range, să se consolideze mai mult timp. Da? Și uitați ce se întâmplă. Asta este de fapt un pullback, nu este un reversal. Și continuă trendul. Și acum dacă am fi intrat într-un short, ne-ar fi atins stop loss-ul și aici din nou contează și entry-ul foarte mult, pentru că dacă spunem că ok, a spart aici și stop loss-ul nostru va fi aici, da, la high of the day. Păi deja avem 4 puncte, 25, dacă scalăm cu 10 contracte, nu de ES, haide să spunem că este MES. Deja sunt 40 de puncte, da? Iar acele 40 de puncte vor conta pentru că este echivalentul a $200, da? Ok. Atunci mai așteptăm, da? Și vedem că din nou nu reușește să spargă asta și spunem că ok, se formează un triple top pe cea de un minut. Dar nu luăm în considerare linia de trend care din nou este respectată. Deci nu ar trebui să avem răbdare din nou și rămâne în range. Răbdare. Și din nou rămâne în range și uitați de câte ori încearcă. O dată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, de 5 ori. Da? Și abia a 5-a oară, uitați ce se întâmplă când sparge linia de trend. Aici ar fi trebuit prima oară să se încerce un reversal în zona asta. Și normal punem stop loss-ul în funcție de poziția noastră, da? Și de capitalul nostru, să nu depășească 1%, cum spuneam. Și uitați ce se întâmplă? Primul leg, din nou, încearcă să revină, da? Se formează un range. Uitați ce se întâmplă. Și uitați cum am fi pierdut bani, de fapt. Pentru că piața este puternică, nu-și dorește, este într-un bullish, nu își dorește să dea reverse. Chiar dacă uitați, avem volum masiv aici, asta e ca la carte, reversal, se întâmplă. Dar nu se întâmplă și uitați, am fi așteptat, dacă am fi intrat, am fi avut un entry superb, să spunem, superb, aici, când ar fi dat break și la range, da, și la trend. Deci am fi avut, ăsta este un setup valid. Aici aș fi intrat chiar și eu, că nu am de unde să știu și asta trebuie să înțelegeți. Nu aveți de unde să știți ce se va întâmpla în piață. Nu există un indicator superb, există doar risk management, da? Prezervare de capital. Și s-ar fi dus doar 2 puncte, 3 puncte maxim în jos
și am fi pierdut, ia să vedem, bam, 5 puncte, 5. De asta stop loss-ul ar fi trebuit să fi fost foarte, foarte mic. Adică am fi pus aici și imediat cum ar fi depășit acest nivel, adică undeva aici, am fi vândut, n-am mai fi așteptat să vedem, Doamne, poate se întoarce, da? Și asta ne-ar fi dat un risc de 1 punct, 2 puncte dacă vrem să fim generoși. Și am fi pierdut în loc de 5 puncte și ceva, am fi pierdut doar 2 puncte. Ceea ce în timp se adună. Și după... ce am făcut? Da. Și după am fi trebuit să avem din nou răbdare, pentru că uitați din nou acest aici ar fi trebuit de fapt să ne scoată pe noi, pentru că ne-ar spune că volumul e în creștere și uitați ce puternică este piața aici. Fi trebuit să ne dea un semn de întrebare și nu am mai fi încercat niciun reversal, doar abia când formează acest, cred că nu e nici triple top, este de câte ori am zis că am încercat o dată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, de 5-6 ore a încercat să spargă prețul și vedem aici, probabil dacă ne-am duce pe time frame-ul de 5 minute, am fi văzut un setup și mai clean și probabil, și asta, de fapt, haide chiar să vedem ce s-a întâmplat pe cel de 5 minute, unde suntem pe 12 februarie, da. Pe ăsta de 5 minute probabil o să-l identificăm și mai clean, da, uitați. Range, da, nu reușește să spargă, se duce din nou în sus și abia aici este super puternic, volumul crește și abia aici, haide să revenim pe 1 minut, pentru că pe 1 minut putem să controlăm entry-ul mult mai bine decât de pe cel pe 5 minute. Pe cel de 5 minute e bine să manageriem trade-ul, dar nu neapărat pentru entry, cel puțin așa, ăsta e stilul meu. Și aici, când vedem că sunt 3 candle-uri, pentru că nu ai cum, nu o să-ți vând povești aici, nu ai cum să știi că aici este reversal-ul, gata. Nu ai nici aici cum să știi, dar aici ar trebui deja să-ți dea semne de întrebare. De ce? Pentru că sunt 3 candle-uri de roșu consecutive, lucru care dacă te uiți aici nu prea s-a întâmplat. Ok, s-a întâmplat aici, ok, nu atât, o singură dată s-a întâmplat, da? Și aici ar trebui să-ți dea de gândit, ok, ce fac, acționez, intru în poziție sau nu. Să spunem că ți-ar fi fost frică pentru că deja ai fost de multe ori oprit și vrei o confirmare sigură. Ei bine, după ce a retestat aici și nu a reușit aici, 100% ai fi intrat. Conform setup-ului, 100% ai fi încercat să încerci din nou să vezi ce se întâmplă dacă reușește să spargă de data asta. De ce? Pentru că uitați și trendul cât de departe este. Cât de departe de preț s-a dus. Și aici, dacă ai fi intrat, da? Spuneam că aici, dacă ai fi intrat, ai fi prins în primul rând, când ar fi trebuit să te întrebi dacă să vând sau nu, este aici, în consolidarea în range-ul ăsta și ai fi prins 10 puncte lejer. Și conform stopul loss-ului nostru, care spuneam că este de 2 puncte, ai fi fost ori break-even, dacă să zicem că ai fi fost stopat de multe ori, ori ai fi fost în profit deja. Însă, dacă știi să scalezi și știi câte contracte să cumperi cu MES, ai fi vândut pentru profit câtva și ai fi stat în acest range, da, de consolidare până când s-ar fi dus la următorul leg. Și asta e ceea ce eu vă spun, ceea ce aș fi făcut și ce fac de fapt la setup-urile astea. Da. Uitați-vă cum volumul iar aici volumul este foarte low și trebuie să fii foarte atent pentru că oricând se poate da reverse, da, ca să testeze din nou acest top. Deci aici relax, aici din nou atenție, trebuie să stai pe ele, eventual să setezi niște alarme, iar după ce vezi că crește volumul și începe să scadă din nou, poți sufla relaxat și uitați. Cam așa se mișcă piața, da? Ca și cum imaginați-vă niște scări, da? Urcă câteva scărițe, coboară,
urcă câteva scărițe, urcă, adică depinde de trend normal, dar cam așa, puțin urcă, face o mișcare, puțin scade, face o mișcare și invers, da? Și după, normal, intră într-un range masiv până la... De fapt, nu intră nimic pentru că piața se închide, da? Dar de anticipat, după o mișcare atât de mare, cel mai probabil va urma un range, piața se închide, nu va mai exista o mișcare masivă. Și ai fi putut să rămâi în trend, de fapt, dacă ai fi pus aici, ai fi putut să ieși și dacă ai fi vrut masiv după ce s-a mai făcut din asta, uitați cât de bine respectă trendul după ce a făcut reversal. Da? Și dacă ai fi prins o mișcare, deci aici, da? Nu vindem povești aici, n-ai fi prins niciodată topul și bottom și nici asta nu ne dorim. Și jumate din mișcare, dacă o prinzi, este perfect, poți fi profitabil. Da? Și spuneam că un entry modest ar fi fost aici și ai fi prins lejer 10 puncte, ai fi prins 12 puncte și dacă ai fi știut să stai nu până aici, că n-ai fi vândut niciodată, ai fi vândut probabil în range-ul ăsta, dacă e să fim realiști, ai fi prins 20 de puncte, da? 20 de puncte pe fiecare punct în IS înseamnă $50, adică $1000 ai fi făcut. Dacă tranzacționai MES cu un singur contract ai fi făcut $100, da? Adică în lei românești 450 de lei, 460 de lei cu un singur contract, ai fi putut să scalezi lejer cu un capital de $10.000, ai fi putut să scalezi mai mult și să riști 100 ca să câștigi 200, adică 900 de lei, da? Și asta este, cum spuneam din nou, puterea futures. Știu că foarte multe canale de aici, de pe canalul de pe YouTube, promovează foarte mult cripto. Eu consider că riscurile sunt mult mai mari decât pe future, ca să spunem așa, nu este reglementat, nu... Am și un capital de cripto, de long term investment, nu tranzacționez cripto, obișnuiam să tranzacționez, însă am găsit o strategie mult mai eficientă de a tranzacționa futures și mult mai sigură, dar pentru mine, putem să vorbim pe canalul ăsta și de cripto, am experiență din 2015, chiar de când am cumpărat prima oară Ethereum și cred că era $120, cred. Știu că am prins și sub $100, evident că nu am ținut până la prețul ăsta și am vândut, pentru că sunt și investitor, dar la inimă mai mult un trader. Da, deci putem să vorbim și despre cripto, dar mi-ar plăcea să văd pe YouTube-ul românesc și altceva, și anume S&P 500 și practic bursa din Statele Unite, și de asta am zis că să încep acest proiect de YouTube și să vă ofer o nouă perspectivă și alte modalități și oportunități. Da? Eu am fost Vlad și cam asta a fost video de astăzi. O să ne vedem cu următorul, cu mai multe oportunități și mai multe videouri. În fine, nu știu ce să-ți mai spun la acest outro, o să închei acum și da, pe data viitoare.